Dragi fani ai fotbalului, dacă nu vă place drama, dar iubiți sportul rege, pregătiți-vă. Situația lui Dinamo București e una complicată. Jucătorul important Astrid Selmani nu va putea juca în meciul cu Farul Constanța din cauza cumulului de cartonașe galbene. Și asta e doar începutul. Dinamo riscă și o suspendare de 4 meciuri pe teren propriu după incidentele cu suporterii din partida cu UTA Arad. Imaginați-vă să joace fără energia electrizantă a fanilor. Mai mult, o potențială închidere a stadionului se profilează la orizont, după alte probleme apărute la meciul cu Sepsi. Jucătorii sunt îngrijorați. Știu cât de important e sprijinul fanilor pentru performanța lor. Decizia Federației Române de Fotbal este așteptată cu nerăbdare. Va fi Dinamo obligată să joace pe un stadion gol și silențios? Sau vor găsi o cale să-și păstreze suporterii înfocați alături? Rămâne